Ok, la contacte parcă am fost, nu? Am fost în partea altă. Da, file manager. Ce se vede? 14,8 giga, 13,9 giga liber, da? Se deschide instantaneu. Toate informațiile. Bun, calculator. 25 împărțit la 6 ori 3 egal. Here, ok, back. Calculator radio. Așa, să-i dai, așa. Cealaltă, să se țin record. Now record de la radio, da. Ok. Back. Ok, option, am salvat înregistrarea. Save. Back. Radio. Ok, no, stop. Back. Radio, Bluetooth. No, back. SMS. F1 option Simon done. Send to many. Edit recipient back. Asta e chiar copie la ziarul? Notice photos player. Player video. Ok. Play. A înregistrat după TVR2. Da. Back. Ok. Back. Play. Play. Stop. Back. Notice, call center, Safari. Ok.